abonat, adică încă n-am niciun abonat, vizionări, un like am, dar astăzi o să facem bag rolls cu usturoi, am gat din ele câteva, dar contra nimic. Astăzi vreau să încerc doar să mănânc cu Betty. Nu cu Betty ăsta, cum se zice, bag rolls. Nu am gat niciodată. Hai să începem. Uite, am desfăcut înainte bag rolls, usturoi, garlic. Hai să gustăm, că n-am gustat niciodată, măi, frate, mă. E bun. Aha, Da. Pișcă, măi. Pișcă, măi, să fie, măi. E un fel de provocare, la pișcă. Bun. Am băut apă. E bun. Pișcă, dar e bun. Și asta a fost episodul. Poate mâine sau după câteva minute o să mai fac alte episoade, dar nu sunt sigură. Deci, ceau! Acesta a fost episodul. Mai intrați pe canalul Elena Berchi.